Ceva arată diferit aici în partea din față la Aprilia RS660. Asta pentru că pentru 2025 primește aripioare, primește winglets exact ca sora mai mare, ca RSV 4. Arată extraordinar de bine din punctul meu de vedere pentru un motor de 600. Sunt ceva îmbunătățiri și la motor, corpurile de accelerație au fost schimbate și puterea crește de la 100 de cai la 105. Niciodată nu s-a supărat nimeni, dacă primești ceva mai mulți cai, tot timpul e minunat. Hai să vedem ce altceva au mai schimbat la ea. Culorile sunt și ele schimbate, acum primești standard un quick shifter și lângă noi este un RS660 Factory. Cu ce vine în plus Factory-ul? Uite, cu all-insurile astea care sunt reglabile. Dacă până acum RS-ul nu era, dacă nu eram sigur că RS-ul este o motocicletă performantă, rezultatele pe care le-a obținut în campionate clar au dovedit că motocicleta asta este foarte potentă. Hai să vedem cum arată și varianta stock. Uite aici, Aprilia RS660. Și pe galben cu negru arată foarte bine. Culorile sunt deosebite. Am aflat că s-au și asociat cu cei de la Alpinestar ca să producă o linie de îmbrăcăminte Alpinestar RS660 sau, de fapt, pentru gama RS. Dacă RS-ul 660 nu ne-a convins, cei de la Aprilia mai aduc ceva nou pentru 2025. Uite aici, ultima adiție, Tuono 457. Era clar pentru noi că după RS-ul 457 o să vină și un Tuono. Așa s-a întâmplat cu toate modelele de la Aprilia. Deci, pentru riderii din gama A2 există și o variantă mai stradală, nu neapărat sportivă, care poate fi anevoioasă, poate fi dureroasă la drumuri lungi pentru spate. Acum ai Tuono. Micuț, drăguț, puternic, poate fi echipat cu un quick shifter, are controlul tracțiunii și rămâne în continuare cel mai potent model de A2 din gamă. Look-ul este într-adevăr ceva mai deosebit și diferit față de celelalte Tuono pe care Aprilia le produce. Farul arată interesant, imită liniile de la LSV, este un far LED. Va trebui să vedem cum îl va primi piața. Suspensiile sunt reglabile pentru partea din față și opțional, cum am spus, poți adăuga un quick shifter. Motocicletele le vom găsi pe Titulescu, la dealerul The Bike Hub, la dealerul Aprilia. Abia aștept să ajungă acest Uno. Sincer, îmi trezește un pic mai mult interes decât RS-ul 457, pentru că pare o motocicletă ceva mai confortabilă și versatilă. Hai să vedem ce mai e pe aici. Ciao!